Știi ce doare cel mai mult pentru o mamă? Nu oboseala, ci respingerea din partea propriului copil. Te-ai gândit vreodată la felul în care te porți cu mama ta? Uneori, fără să ne dăm seama, îi frângem inima. Iată 4 lucruri pe care un copil bun nu ar trebui să le facă niciodată. Numărul 1. Niciodată să nu-i răspunzi țipând, cu gesturi grosolane sau cu un ton obraznic. Ea nu merită lipsă de respect. Ea ți-a dăruit viața. Cinstește-ți tatăl și mama ca să ai o viață lungă și fericită. Numărul 2. Nu dispărea fără să-i dai de știre că ești bine. Un simplu mesaj, mamă, sunt bine, îi poate alina temerile. Îi poate ușura nopțile nedormite și îi poate opri lacrimile. Uneori, o singură frază scurtă înseamnă pentru ea totul. Numărul 3. Nu o lăsa să facă totul singură. Ajută-o. Strângeți după tine. Fii alături de ea. Multe mame nu au nici măcar un minut pentru ele însele. Fă-i viața mai ușoară. Ea a purtat deja pe umeri mai mult decât majoritatea oamenilor vor putea vreodată să înțeleagă. Numărul 4. Nu o minți. Părinții tăi din rai nu sunt dușmanii tăi. Poți să taci din frică, dar nimeni nu te iubește mai mult decât ei. Dacă ești mamă, știi cum se simte această durere. Împărtășește asta cu cineva care are cu adevărat nevoie să audă asta.